Ei, salutare fraților, bine v-am găsit la un nou minigame. De data aceasta ne jucăm Roblox, iar am făcut un video pe nu pot să cred că am aici. Eu sunt adultul, nu știți, puteam să fiu și copil, da, prima dată spun ce am de spus. Ne jucăm de data aceasta Roblox, un minigame foarte tare, noi l-am jucat. Bun, plecăm, că am stat foarte mult înainte să ce filmare m-am chinuit. Și acum intrăm în joc. Da. Să nu uitați acolo să apăsați butonul de like și să nu uitați să vă abonați dacă nu v-ați abonat. Vorbesc colegii mei pe grup și de aceea. Să încarce playerii. Bun. Bun. Nu e low energy. Bun, eu mai am jucat. Să iau mărul. Să mănânc. Deci, energy. Bun. Eu o să mă duc să-mi iau cu patul în camera verde. Explore. Bun. Eu am făcut patul și acum trebuie să explorez. Aici este alte camere. Și lagam. Da, mă duc de pe telefon și de aceea. Cer scuze dacă vedeți voi cu lag. Aici avem bateria. The Explore House. Punem în camera de zi. Breaking news. Live on 3 minute. Bun. S-a blocat puțin. Hai să mai mergem repede să explorăm, apoi să venim să vedem live-ul. Ca așa. Aici e pivnița pe aici. Este închis. Bun. Eu vin, îmi ocup frumos. Lag. Nu pot să cred. Lagam pe Roblox. Pe Brawl Stars nu am așa live. Bun, o să stăm aici, o să urmărim, până atunci o să mai mă plimb puțin prin casă, o să tai pe filmare ca să fie chiar când e live-ul. Am revenit, în câteva secunde începe la televizorul din joc live-ul. Eu știu povestea, nu o să vă dau înainte niciun spoiler acum. Acolo, nu ce se întâmplă. Nu bine. 95. Deci, acum mai... Ce se întâmplă cu lumina? În spate am un safe, nu știu ce căutăm. Să venim toți aici, repede, să ne uităm la televizor. Bun. Mai sunt câteva secunde. Haideți repede să ne uităm toți. 5, 4, 3, 2 și să apăsăm butonul de like chiar acum. Bun. Să vedem ce se întâmplă. Oh nu. MG Bright. Vine ăștia la tine în casă să bag și te omoară. Roblox Games. Și ferestrele. Nu-i de bine. Scary Larry se numește șeful. Ce este? Nu este de bine. Nu este de bine, fraților. Haideți repede sus. Mă duc să mă culc. Asta de pază cu buton. Bun. Sleeping, să punem o pauză, avem energie. Bun. Deci o să vin la noapte și o să intru într-o cameră. O să, de dimineață, să ne dea lemne și o să iau un lemn să baricadez geamurile de aici, de la noi, de la mine din cameră. Puneți-vă în cușat.
Bun, acum am adormit, imediat o să vină să ne atace. Bun, s-a spart. Oh, nu. Da, noi spargem. Bine că noi nu putem ieși acum din camera. Camera noastră, bine că nu a fost atacată până acum. Dar sperăm. Bun. Una ne dă de dimineață. De dimineață frumos, încă nu m-a deschis ușa. Să vedem. Camera roz a fost atacată. Nu este de bine. Acum avem lemn. Iau multe lemn. Chestia asta. Mă îmbaricadez aici la mine cameră. Vreau să fie totul baricadat. Nu. Să nu mai fie. Adică să baricadez. Nu, bă, eu vreau să-mi baricadez geamul. Bun. Avem nevoie de puțin lemn pentru geamul meu. Acolo. Nu vreau să fiu atacată noaptea. Să mă lupt. Noaptea să dăm câte lupt. Da, așa. Bun. Ne-am nevoie de câteva bucăți de lemn acolo și gata. Ne-am baricadat camera. Hai că mai pune și fata asta. Lemn. Da, nu mai merge, cred. Nu mai. Încă mai mers puțin. Acolo în colț. Gata. Baricada tot asta. Ce bine. Bun, acum să vedem, să mă duc să baricadez ușa de la intrare. Baricadați cum trebuie ușa. Deci bine am închis ușa. Gata. Să mai pun și să-mi consum tot lemnul, să nu mă îndemn cine bucăți. Deci nu vrea. Oh, nu, ușa de la... Bine că am crezut că nu mai puteți. Ce se întâmplă? Nu mai putem? Bun, avea lemnul, gata, am murit. Acum să vei... Și de la... Noastră de house. Nu mai fi nimic. Wow, grill, light, da, nu spune. Nu deschideți ușa, vă rog, că știu. Televizorul închis. Bun. Oh, nu, ce se întâmplă? Nu, ori veni cu duba, vedeți afară? Ori veni cu duba ăștia. Fugiți, măi! Bă, da, nimeni nu spune că așa este ce scris. Și să go to the bed. Da, să mergem în pat. Ne culcăm când niște oameni siniștri stau afară cu topoare, furci și cu măști pe față și noi să mergem în pat să ne culcăm. Da, bun. Să facem. Ne culcăm. Ne-am culcat. Nu. M-a scris. Mama. Mi-a scris pe chat. Mama. Zi, Doamne, că nu-i la net. Cred că nu este la noi în cameră. Nu, bine că nu este la noi în cameră, că noi ne-am baricadat totul.
Gata, bun, bună dimineața. Vedem. Iar camera roz a fost atacată azi noapte. Bun, stau aici la birou. Acum filmez, fraților. Filmez episodul de Roblox care o să-l vedeți astăzi și să nu uitați să dați acolo un follow pe TikTok la de RR1000 și pe Instagram la RZVBSS. Deci, aici, aici e biroul meu. Filmez, editez. Da. Aici sunt alte minigame-uri, astea cu camp, știu asta, aici sunt tablou minigame-uri, yes, tot eu am descoperit că la basement, acolo la subsol a fost, vezi, left open. I think is... Deci trebuie să mergem acolo. Trebuie să acolo. Low energy. Astfel, deci nu pot să-i dau respawn. Dar cam atât, îmi pare rău cu video de astăzi. Da, sper că v-a plăcut, să nu uitați să dați acolo voi un mare like. Un like egal un respawn. Și să nu uitați să vă abonați și să o dați pe clopoțel să primiți toate notificările. Ne vedem înainte, nu. Înainte să închei video, o să ne vedem, fac chiar episod când vine update-ul pe Brawl Stars. Cam atât a fost și cu episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut, să nu uitați să dați un like și un subscribe și să apăsați pe clopoțel. Pa, pa!